Bă, bună dimineața, vorbitorilor de limbă de asta. Și să facem, astăzi o să vă prezint instrumentele necesare furnișilor. Instrumentele necesare furnișilor. A fost odată ca niciodată. Și mai este încă, că dacă n-am și nu s-ar povesti, un geniu cognitiv care a întâlnit, nu că nu fac reclamă la asta. Vreau doar să vă arăt obiectul incriminării. Probă. Deci, în loc să căutați ghinii pe acolo, v-a schimbat camerele. Da. Și-a întâlnit odată clanul Șobolănăria. Clanul Șobolănăria își făcea activitatea în fața camerei, să făcuse acolo un fel de tehnici. Da, și stăteau ca proști și-și bele ochii la cameră și nu înțelegeau ce dracu se întâmplă. La și dracu sute femeia și în jos, la și trebuie ei asta și la și trebuie ei hârtii în care scrie niște cuvinte. Nu știi niște engleză, niște franceză, nu știi gen cognitiv, nu știi. Da. E din cauza întârzierii. Aveam nevoie de hârtie în față ca să o văd și să o citesc așa în continuu, că eu știam textul. Așa știam cum să scriu, dar nu știam să vin așa rapid, că la mine până se întâlnește, știți, ca și mine era geniu autist. Asta este, nu funcționează. Să faci transferul mai greu și atunci trebuie cu hârtia în față. Și Șobolănăria aceea s-a gândit 2 ani de zile să uite și dracu face aceea, vrei că și 2 ani de zile, 2 ani de zile la Domnișoara Amiral, da? Era clanul furnișilor inteligente. Da, clanul furnișilor inteligente. Cum să vă explicăm noi? Bati, bre, bati. Că vezi tu, e o chestie foarte frumoasă, o furnică duci în spate o grăunță jumătate, de la duce la depozit, jumătate ar fi impozit. Și atunci el s-a gândit așa ghinii înainte de asta și s-a dus la o societate unde deja era legal făcut depozitul și să nu se plătea impozitul 1% și au început să împartă. Și nu înțelegeau aici și dracu și faci. Dar deși împarte e, da, și faci cu, deși să uită, deși are nevoie de toate datele, deși faci, și construiești, deși se uită în jos, deși nu se uită la cameră, deși tași, deși copy-paste numai, deși doamna copy-paste, pe copie și-a scris e. Ăsta. Da, clanul furnișilor inteligente. Și Șobolănăria într-o zi de aprilie 2016, da, s-a gândit să se asocieze cu un prost mei din Franța. Da, și cu un alt prost care o cunoscut-o pe doamna Amiral într-un moment al vieții sale și-o crezut că el nu este matur suficient. Nu este. Și i-o dat jos. Și să faci una din sateliți. Da, de unde să alimenta. Ca să nu ajungă la depozit cu 50%. Da. Și într-o zi s-a gândit să facă echipă. Da, echipă. Șobolănăria cu capul, că la și trebuie minte. Capul are minte și mai trebuie. Și o rămas așa și de atunci s-a dus în jos Șobolănăria și încă mai trimite din când în când. Și șobolanii sunt victimele Domnișoara Amiral. Domnișoara Amiral, furnica inteligentă. Furnica inteligentă încă mai împarte
grăunta aceea. Înainte să ajungă la depozit. Întâi treci pe la depozit. Plătește 1%. Depozitul statului plătește 1%. 2%. Da, acum noi plătește 2%. Așa plătește 2% și după aceea împarte. Că mi s-a mirat, așa trebuie să știți! Hei! Vă salută!